cine are părinți, pe pământ, nu-n gând, mai aude și în somn, ochii lumii plângând, că am fost, că n-am fost, orică suntem cu minți, astăzi, îmbătrânind, ne e dor de părinți. Ce părinți, niște oameni, ce nu mai au loc, de atâția copii și de atât nenoroc, niște cruci încă vii, respirând tot mai greu, sunt părinții aceștia ce oftează mereu. Ce părinți, niște oameni acolo și ei, care știu dureros ce e suta de lei, de sunt tineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc, e albiră de dor, să le fie copilul cu o treaptă mai domn, câtă muncă în plus și ce chin, cât nesomn. Chiar acum când scriu, ca și când aș urla, eu știu și-i simt pătimind undeva, ne amintim și de ei după lungi săptămâni, fii bătrân ce suntem cu părinții bătrâni, dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă nu au murit triști în casele lor, între ei și copii o prăsilă de câini și umbra de plumb, a prea zilnicei pâini, cine are părinți, pe pământ, nu-n gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând, că din toate ce sunt, cel mai greu e să fii nu copil de părinți, ci părinte de fii, ochii lumii plângând lacrimunte s-au plâns. Însă pentru potop încă nu-i de ajuns, mai avem noi părinți, mai au dânsii copii, pe pământul de cruci, numai om să-mi fii. Enervanți pot părea când n-ai ce să-i mai rogi, și în genere sunt și nițel pisălogi, fac pașii prea mici, mai nevoie prea mult să le spui și explici. Cocoșați, cocrășați într-un ritm infernal, te întreabă de știi pe vreun șef de spital, așa că te apucă o milă de tot, mai cu seama de faptul că ei nu mai pot, ca povară îi simți și ei știu că așa și se uită la tine, ca și când te-ar ruga. Mai avem scurtă vreme de dus, pe conștiințe povara acestui apus, și pe urmă vom fi foarte liberi sub cer, se vor împuțina cei ce n-au și ne cer, și abia într-un trist și departe târziu, când vom ști, disperați, vești ce azi nu se știu, vom pricepe de ce fii uită curând și nu văd niciun ochi de pe lume plângând, și de ce încă nu e potop pe cuprins, deși plouă mereu, deși pururea nins, deși lumea în care părinți au ajuns de-o veciei mereu zguduită de plâns.